Salutare, dragă lume! Cu voi sunt eu, Felicia Petrea, și astăzi, chiar dacă este ziua de Paște, m-am gândit să înregistrez acest video pentru că, începând cu ziua de ieri, foarte mult analizam unele idei, și anume de ce oamenii de obicei sunt practic mereu obosiți, lipsiți de energie, nu au dorința de a se trezi dimineața, simt mereu că nu au dorință, au lene, sentimentul ăsta de lene, că nu vreau să fac nimic, vreau doar să stau în pat, să privesc și dați-mi voie să nu fac nimic, un asemenea sentiment. Și dacă ar fi să fim sinceri, sau toți dintre noi am trecut cel puțin o dată prin asemenea sentiment, dar sunt unele persoane care permanent trăiesc în această stare și probabil chiar tu, cel care privești, ai trecut sau treci acum prin asemenea momente. Eu, spre exemplu, am trecut prin asemenea stări, știu ce înseamnă asta și am început să analizez mai mult această situație, să analizez de ce se întâmplă să nu ai energie, de ce se întâmplă să fii mereu obosit, de ce mereu ai sentimentul ăsta că vrei să amâni lucrurile de pe o zi pe alta, că poți să faci ceva oricând, dar nu acum, și acum doar vrei să stai și să nu faci nimic. Păi, la ce concluzie am ajuns eu și de ce oamenii ajung să trăiască aceste stări? Când practic simți că viața nu îți aparține și simți că tu ești cumva străin în propria ta viață și nu vrei să acționezi, chiar dacă știi că trebuie să faci ceva, chiar dacă undeva te gândești că ai scopuri, dar nu vrei sau nu ai puterea să faci ceva și te gândești că bine, poate vreodată o să fac, dar nu acum. Și am împărțit, de fapt, oamenii sau acțiunile oamenilor în două categorii. Prima categorie este prima categorie de acțiuni, atunci când oamenii fac ceea ce trebuie să facă. Adică să mergi la serviciu, să ai grijă de copii, să faci mâncare în cazul femeilor, nu știu, să duci gunoiul, să dai cu mopul, să strângi gunoiul de prin casă, să speli vasele, să, nu știu, să duci copiii la școală, grădiniță, să te întâlnești cu prietenii, să ajuți colegul de muncă, să faci acea muncă care trebuie să o faci. Și este a doua categorie de acțiuni, acțiunile care noi ne dorim să le facem. Să practicăm un hobby, să petrecem timp la un salon de frumusețe, să ne cumpărăm, nu știu, o haină preferată, să mergem într-o vacanță, orice acțiune, să citim o carte, să discutăm cu o persoană care ne inspiră, cu o persoană care ne motivează, să scriem, să facem sport, să medităm, orice ce ne dorim noi într-adevăr să facem. Și viața noastră, de fapt, este compusă din asemenea acțiuni. Acțiunile care trebuie să le facem și acțiunile care noi dorim să le facem. Și ce se întâmplă de obicei în graficul majorității dintre noi, majorității oamenilor? Este plin cu acțiuni care trebuie neapărat să le fac. Eu trebuie dimineața, adică și dimineața se începe cu eu trebuie să mă trezesc ca să merg la serviciu, eu trebuie să merg cu mașina la stația de alimentare pentru că eu trebuie să merg să duc copiii la școală, eu trebuie să fac micul dejun pentru că eu trebuie să hrănesc copiii, eu trebuie să câștig bani pentru că eu am familie, eu trebuie pentru că trebuie. Și noi, în viața noastră de zi cu zi, încă mai tindem să acapărăm anumite bunuri mobile sau imobile care ne ajută cumva poate să scăpăm din această stare că trebuie. Dacă trăim în chirie, spre exemplu, noi ne gândim că, uite, eu trebuie să câștig mai mult pentru a-mi procura o casă sau trebuie să câștig mai mult pentru a achita ipoteca la casa mea proprie. Trebuie să-mi iau o mașină mai bună cu gândul că această mașină îmi va da o stare mai bună și eu atunci o să mă simt bine.
Și iarăși intrăm într-un cerc și mai mare a acțiunilor care trebuie să le facem, dar nu a acțiunilor ce ne dorim să le facem. Și practic fiecare pas al nostru în viața de zi cu zi este ghidat de un lucru care trebuie să-l facem și nu de lucrurile care ne dorim cu adevărat să le facem. Și ce facem cu lucrurile care noi într-adevăr ne dorim să le practicăm? De obicei le amânăm pentru perioada când vom face mai mult din ceea ce trebuie ca să avem luxul ăsta de timp, de bani sau de energie, cel mai important, pentru că noi de obicei nu avem energie pentru lucrurile care ne dorim să le facem, pentru că suntem copleșiți de această rutină, de lucruri care trebuie să le facem și respectiv nu avem energia pentru lucrurile care noi ne dorim cu adevărat să le facem și le tot amânăm de pe o zi pe alta, respectiv această amânare de pe o zi pe alta a lucrurilor care ne dorim să le facem, ne face să ne scadă pe zi ce trece tot mai mult nivelul nostru de energie. Și atunci când în viața noastră avem doar lucruri care trebuie să le facem, ajungem să nu mai avem deloc energie, pentru că energia, de fapt, de unde vine? Energia vine din acțiunile care noi ne le dorim, din acele hobby-uri ale noastre care ne umplă cu energie, din acele activități care nouă ne plac, care noi într-adevăr ne dorim să le facem și ele ne umplă de energie. Dar trăind ani de zile, văzând exemplul colegilor noștri, văzând exemplul părinților, rudelor, prietenilor noștri, că ei trăiesc în acest cerc al trebuie și foarte des, încă de mici, fiind copii, noi auzim că, uite, tu trebuie să faci asta, dacă vrei să ajungi la un rezultat, tu trebuie să faci, pe nimeni absolut nu interesează ce vrei tu să faci, pe toți interesează ce trebuie tu să faci. Toți verifică dacă tu ai făcut ce trebuie, dar nimeni nu se interesează astăzi tu ai făcut un lucru, cel puțin, care sufletul tău și-a dorit să-l facă. Și în asemenea situații, noi ajungem să nu mai avem energie, fiindcă energia vine anume de acolo de unde noi facem ce ne dorim, din hobby-urile noastre, cum spuneam mai devreme. Și de aici este foarte simplu că vine și lipsa de motivație, vine această stare de lene, vine starea de procrastinare când noi amânăm chiar lucrurile care sunt importante într-adevăr pentru noi, cum ar fi hobby-urile noastre, activitățile fizice, meditația, sportul. Noi le amânăm pentru o altă zi, pentru atunci când vom avea mai multă energie. Și în momentul în care simțim că nu mai putem, credem că, uite, a venit timpul să iau o pauză, să mă odihnesc ca să îmi reîncarc bateriile cu energie. Și ce fac în asemenea momente? Decid să ies undeva cu prietenii într-un local, nu știu, să fac o activitate. Decid să mă duc într-o vacanță unde eu tot sunt numai cu activitățile astea standarde care trebuie să le faci de obicei într-o vacanță. Trebuie să dormi mai mult, trebuie să consumi unele alimente care nu le consumi în viața ta de zi cu zi, în rutina ta, adică să mănânci mai mult, să bei mai mult și să te odihnești. Cam asta ar fi odihna de la viața de rutină care tu o ai. La fel, aici vin diferite petreceri, aici vin diferite seriale, dormitul mai mult în afara regimului și așa mai departe, pentru a ne recăpăta energia. Și paradoxul este că ajungem, spre exemplu am făcut asta în weekend, ajungem în ziua de luni și noi suntem și mai epuizați. Ajungem după o asemenea vacanță despre care am vorbit mai devreme și ne simțim și mai lipsiți de energie. Respectiv, noi iarăși din rezervorul nostru care l-am avut plin cu energie, noi am mai luat ceva pentru că am făcut lucrurile în viziunea cum ar trebui să le facem și nu am făcut acele lucruri care ne-ar umple cu energie. Pentru că noi avem acea percepție greșită că unele lucruri considerate odihnă în societate trebuie să le facem pentru a ne reîncărca bateriile. Dar, de fapt, noi trebuie să ne autocunoaștem și să înțelegem care sunt lucrurile care eu, într-adevăr, vreau să le fac. Care este
profesia care eu vreau să o practic, pentru că atunci când eu de dimineață până seara petrec 8 ore la muncă, eu să vin acasă plin de energie pentru a avea energie de sport, pentru a avea energie de familie, de copii, pentru a avea energie să ies la plimbări, pentru a avea energie să meditez, să-mi fac practicile și rutinele mele care la fel mă vor umple cu energie. Dar noi, de fapt, ce facem? Noi, de fapt, facem lucruri care trebuie, mergem la un serviciu care mulți, foarte mulți, îl urăsc, pur și simplu își urăsc serviciul și ne întoarcem acasă, ne așezăm în fața televizorului, mâncăm ceva nesănătos, bem, nu știu, o bere, un pahar de vin, ceva pentru a ne relaxa, pentru a ne calma și pentru a ne odihni după o zi grea de muncă. Și iarăși luăm în avans din rezervorul nostru de energie, mai luăm energie și ajungem în următoarea zi când iarăși pornim cu rezerve și mai mici și mai mici. Tot așa, viața noastră trece, pe an ce trece, noi ne simțim mai lipsiți de energie. Și tot ce trebuie să facem este să ne cunoaștem pe noi, să cunoaștem ce îmi aduce energie. Asta nu este un lucru simplu care să-l faci, dar trebuie să începi să îl faci pentru a scăpa din acest cerc vicios, pentru a scăpa din această alergătură într-o roată a șobolanului veșnică în care tu alergi în speranța că vei ajunge acel rezervor cu energie și în sfârșit îți vei umple bateriile, dar de fapt tu doar continui să consumi energie și parcă vezi că acel rezervor este undeva aproape de tine, dar tu nu mai reușești să ajungi la el și alergi tot mai mult, faci și mai multe lucruri care trebuie pentru a nu supăra pe cineva, pentru a părea bun în fața cuiva, te trădezi încă o dată pe tine și ajungi iarăși să fii lipsit de energie. Drept concluzie, la tot ce am vorbit până acum, este depistați în viața voastră lucrurile care vă plac, lucrurile care vreți să le faceți, cu adevărat, nu acea iluzie creată, pentru că aici este marea capcană, să putem vedea unde este ceea ce ne-a impus nouă societatea, unde este ceea ce cineva ne-a educat, societatea, prietenii, viața care o avem în jurul nostru, pentru că majoritatea trăiesc așa în acea viață și nouă ni se pare normală și ne pare că acele lucruri într-adevăr sunt care trebuie să-mi placă și iarăși trebuie să-mi placă, dar de fapt întrebarea este ce îmi place cu adevărat, ce mă umple pe mine cu adevărat cu energie, cine sunt eu, cel adevărat și ce trebuie să fac eu, pentru ca rezervorul meu să se umple acum aici cu energie. Depistați acele lucruri, începeți să înlocuiți unele lucruri care tot le faceți pentru că trebuie cu lucruri care vreau să le fac și în acel moment totul se va schimba. Automat nu vei mai avea acea stare de lene, automat te vei trezi în bună dispoziție dimineață, atunci vei fi bine dispus, vei evita să mai procrastinezi, nu vei mai fi o persoană leneșă și vei simți iarăși că trăiești viața din plin, așa cum o făceai în copilărie, pentru că în copilărie noi majoritatea timpului facem ce ne dorim, nu ce trebuie. Și scopul nostru este să ne redescoperim în noi acea energie de copil și să nu îmbătrânim prematur, dar să trăim în suflet veșnic copii. Scrieți părerea voastră în comentarii, scrieți istoriile voastre în comentarii. Dacă ați trecut prin asemenea situații, descrieți situația în care ați trecut, dacă ați ieșit din asemenea situații, ce ați făcut. Nu uitați, dacă credeți că acest video este util pentru cineva, să îl distribuiți, abonați-vă la canal, lăsați comentarii și propuneți alte teme interesante la care ați dori să mai filmez următorul video. Cu voi am fost eu, Felicia Petra, vă spun pe curând și aștept comentariile voastre.